Promovate ca adevărate cocktailuri de energie, șaturile din lămâie, ghimbir și turmeric sunt pe val printre pasionații de fitness și sănătate. Despre lămâie și ghimbir am vorbit deja în alte clipuri pe care le găsești pe canalul meu, dar cum rămâne cu turmericul? Care este rolul lui în această familie a superalimentelor? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Înrudit cu ghimbirul, turmericul sau științific curcuma longa este folosit de mii de ani pe post de medicament, condiment, dar și colorant, datorită nuanței sale de un galben portocaliu aprins. În sistemul de medicină tradițională Ayurveda, turmericul joacă un rol important în prepararea unor remedii naturale de peste 5000 de ani, iar bucătările asiatice îl adoră în sosuri și mâncăruri de tot felul. Spre deosebire de ghimbir, turmericul are un gust amărui și este bine să fie combinat cu alte ingrediente pentru a fi tolerat mai ușor. Partea bună e că în mâncăruri nu se simte atât de puternic, ci doar că să dea o ușoară aromă și culoare preparatelor. În magazine se găsește la raionul de fructe și legume sub formă de rizom, adică tulpina subterană care seamănă puțin cu ghimbirul, însă are o formă mai lungă și subțire, iar sub coajă este portocaliu aprins. Cel mai des îl poți găsi însă la raftul de condimente, singur sau în mixuri de mirodenii, cum ar fi curry. Culoarea galbenă a curryului vine tocmai de la turmeric. Nu în ultimul rând, numeroase suplimente conțin turmeric, sau mai bine zis, principalul său ingredient activ, curcumina. Turmericul are un conținut redus de curcumină, cam 1 până la 6% din greutatea sa. De aceea, majoritatea studiilor științifice au analizat efectele unor extracte de turmeric, majoritatea având în special curcumină în cantități mai mari decât și-ar putea asigura cineva doar consumând turmericul ca mirodenie. În plus, curcumina are o biodisponibilitate foarte scăzută, adică este absorbită în cantitate mică de către organismul uman. Există însă și vești bune. Piperina, o substanță din piperul negru, poate îmbunătăți absorpția curcuminei. Așa că pentru a te bucura un pic mai mult de proprietățile turmericului, ajută să-l consumi cu piper negru. Și suplimentele pe bază de curcumină au piperină din același motiv. De asemenea, curcumina este liposolubilă, deci dacă îți iei suplimente care o conțin, e bine să le asociezi la o masă cu mai multe grăsimi. De ce să consumi turmeric sau curcumină? Majoritatea beneficiilor terapeutice ale curcuminei derivă din proprietățile sale antiinflamatorii și antioxidante. Curcumina în cantități mai mari ajută în lupta cu inflamația din corp, deci poate fi de folos pentru prevenirea și tratarea a numeroase afecțiuni, printre care boli cardiovasculare. Poate contribui la diminuarea inflamației induse de efort și a durerilor musculare, îmbunătățind astfel refacerea la persoanele active. Stresul oxidativ, responsabil de îmbătrânire și apariția unor boli, poate fi redus prin neutralizarea radicalilor liberi, unde curcumina își arată puterile antioxidante. Alte beneficii ale curcuminei includ protecție cardiovasculară, efecte antivirale și antibacteriene, adjuvant în gestionarea unor probleme ca sindrom metabolic, hiperlipidemie, artrită, întârzierea unor afecțiuni ale creierului legate de vârstă, suport împotriva diabetului și a cancerului. Mai multe studii pe animale și subiecti umani au legat aportul de curcumină cu reducerea greutății, a indecelui de masă corporală și a circumferinței taliei. Și aici ar putea fi implicate proprietățile antiinflamatoare ale curcuminei, deoarece și în cazul obezității se produce inflamație în corp. Totuși, este nevoie de mai multe cercetări pe subiecti umani care să evalueze eficiența utilizării curcuminei în prevenirea și gestionarea obezității. Hai să vedem cum se consumă turmericul. Sunt câteva preparate la care poți folosi pudră de turmeric pe lângă alte ingrediente, desigur curry, diferite sosuri și mâncăruri cu sos, vegetariene sau cu carne, dressinguri pentru salate, omlete, orez, cușcuși, biscuiți, checuri și alte deserturi. Sau îl poți adăuga în porici de ovăz, fructe uscate și nuci, băuturi cu lapte obișnuit sau vegetal. De asemenea, se adaugă în băuturi concentrate, adică lămâie curățată de coajă, bucăți de ghimbir și de turmeric date la blender cu puțină apă. Dacă ți se pare prea acră și iute băutura, poți folosi și o portocală. Nu uita de piper macinat la final. Așadar, dacă îți plac mirodenile și le folosești des când gătești, turmericul este o alegere bună pentru culoare și aromă.
Amatorii de senzații tari în materie de gusturi pot experimenta băuturi cu turmeric, ghimbir și lămâie și alte condimente puternice. Dacă însă ești mai interesat de proprietățile nutritive ale turmericului, consultă-te cu medicul pentru a vedea dacă ți se potrivește un supliment alimentar care conține curcumină. În cazul persoanelor interesate să slăbească, e bine de știut că turmericul nu va topi kilogramele în plus în lipsa unui deficit caloric și a adoptării unor obiceiuri alimentare sănătoase. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.